Salutare tuturor! Donald Trump a decis azi noapte, undeva pe la ora 3 dimineața ora României, să atace 3 facilități nucleare din Iran. Contrar ce a zis până acum, dacă țineți minte, în 2011 s-a luat foarte puternic de Obama, deoarece Obama a început un conflict puternic cu Iranul și a zis că Statele Unite nu are ce căuta în acest conflict și nu vrem ca banii cetățenilor să se ducă pe aceste războaie. Mergând înainte, în campania electorală, a zis același lucru, că dacă el era președinte, nu mai era niciun război. Ei bine, a plecat cu 2 războaie și acum ne-am trezit cu 3 deodată, deoarece pare că mai avem un război, cel dintre Iran și Israel, dar acum pare că se implică și Statele Unite, cel puțin momentan. Cu toate că Trump zice că nu este un război ceea ce se întâmplă în momentul de față și Statele Unite nu atacă de fapt Iranul și nu are nicio problemă cu Iranul, doar cu facilitățile nucleare pe care vrea să le distrugă. Dacă v-ați uitat la video precedent, vă explicam foarte clar de ce este important ca Iranul să nu aibă bomba atomică sau arme nucleare în general. Dacă nu l-ați văzut, îl găsiți în descriere sau la mine pe canal, îl puteți privi, un video foarte bun. Da? Deci, Donald Trump a decis în sfârșit să intre alături de Bibi Netanyahu în acest război sau în acest conflict și să detoneze câteva bombe în Iran pentru ca iranienii să nu aibă bomba atomică. E bine, pentru cei care știu puțină istorie, știu că Donald Trump în momentul de față cumva repetă ce a făcut în primul mandat, dar la un nivel un pic mai mare. Dacă țineți minte, în primul mandat, la fel, a început cu sancțiuni contra Iran, sancțiuni contra China, dacă mai țineți minte. Chiar cetățenii iranieni n-au mai putut intra în Statele Unite, dacă țineți minte, deoarece așa a început conflictul și atunci, în 2017-2018, în prima lui fază, desigur, au urmat și alte conflicte cu iranienii care au doborât o dronă americană și ulterior care a dus, desigur, la un conflict și mai mare și Donald Trump care a ordonat asasinarea lui Soleimani, un general foarte important din Iran, dacă mai țineți minte, în 2020, au fost foarte aproape și atunci să vadă un conflict între Statele Unite și Iran, dar până la urmă nu s-a mai soluționat, deoarece Donald Trump cumva a zis că nu vrea să atace Iranul atunci, cu toate că avea și atunci o idee că ar trebui să facă asta. S-a retras și din acel acord nuclear Donald Trump atunci în 2018-2019, în care ulterior a dus la continuarea programului de către Iran, cu toate că iranienii au zis, da, ne potolim, nu mai facem bomba nucleară. E bine, Donald Trump a plecat, a venit Biden și până la urmă am ajuns aici în momentul de față. Da? Deci cumva Donald Trump repetă istoria și cu tarifele, deoarece a pus tarife, dar și cu războiul cu Iran, cumva altceva pare că nu știe. Acum vă mai dau cumva o idee, poate mulți dintre voi nu vă gândiți la asta, dar cine este câștigătorul din acest război sau din acest conflict? Nu știu dacă putem să-l numim neapărat război, poate Iran cu Israel, dar SUA cu Iran în continuare nu, deoarece a fost destul de clar Trump că dacă iranienii nu vor retalia, adică dacă nu vor ataca înapoi, lucrurile vor fi bune pentru ei să facă deal-ul, că asta era, trebuie să facă un deal acolo și să nu mai aibă bombe nucleare. Asta este mania lui Donald Trump în momentul de față, că vrea să arate putere, cu toate că n-a putut, asta e, n-a putut pe plan intern să arate absolut nimic, cel puțin momentan, pe plan extern puțin și acolo ați văzut că de aici intrăm în teoria asta, că acest conflict și implicarea Statelor Unite în acest conflict cumva ar putea ajuta o altă țară. Țara aia este Rusia. Ați văzut că Statele Unite și cu Rusia cumva voiau să negocieze în materie de a opri războiul din Ucraina, ceea ce pare că în final nu s-a ajuns nicăieri. De ce? Putin a pierdut foarte mulți bani pe acest război pe care îl ține de ceva timp, din 2022 până în 2020 și sunt 3 ani de zile în care el a pierdut bani, i s-au pus foarte multe sancțiuni, ați văzut că banii rusești sunt prinși în băcile din UK în momentul de față și din Europa, din Franța și nu vrea nici Macron și nici aia din UK să dea banii înapoi și aici vorbim de miliarde de dolari din banii rusești. Ei bine, nu s-a ajuns la niciun acord acolo la încetarea acelui război, cu toate că Donald Trump a zis că îl rezolvă în 24 de ore, nu l-a rezolvat. Ați văzut că imediat după ce n-a mai văzut nimic de acolo, cumva s-a reaprins acest conflict dintre Israel și Iran. De ce? În mare parte poți să te gândești, cumva ajută Rusia. De ce? Prețul petrolului. Vă vorbeam de strâmtoarea Hormuz data trecută, apropo, Iranul ci că vrea să o închidă. V-am mai explicat.
E foarte greu de închis această strâmtoare de către Iran, având în vedere că Statele Unite are foarte multe submarine acolo și foarte multe nave în zona respectivă. Deci dacă Iranul mișcă ceva acolo, cel mai probabil nu va fi bine pentru ei în final. Ce pot face? Ei ce au făcut și în trecut, că au mai atacat navele care treceau pe acolo, inclusiv în 2019. Cumva se repete istoria și probabil asta vor face și acum. Să închide toată strâmtoarea nu o să poată, să atace niște nave cumva acolo separat, prin proxiurile pe care le au, prin proxiurile teroriste pe care le are Iran, prin Hezbollah, de exemplu, ar putea face chestia asta. Dar să închidă ei strâmtoarea e foarte complicat. Chiar dacă șansele au urcat acum pe Polymarket undeva la peste 50% ca această strâmtoare să se închidă. Dar revenim, petrolul. Prețul petrolului este în urcare, iar închiderea acestei strâmtori, ne spun analiștii că ar duce prețul petrolului la peste $100 per baril, ar putea fi chiar undeva la 120. Pe cine favorizează? Desigur favorizează Rusia, care poate să scoată cumva ceva bani din acest război prin a vinde mai mult petrol la prețuri un pic mai mari, chiar dacă au sancțiuni acolo. Mai e o chestie, chiar dacă Rusia zice, da, condamnăm ce a făcut Statele Unite, condamnăm războiul cu Israelul, bă, lor le convine momentan, da, deoarece în momentul de față vând arme către Iran, da, din nou câștigă foarte mulți bani, câștigă și implicare regională, adică cumva Rusia ar putea să fie un mediator în momentul de față și lumea să vadă, ok, uite, Rusia a mediat acest război, încheierea lui, semnarea unui tratat, semnarea unui deal și atunci, după ce toate astea se vor termina cu războiul ăsta regional din Orientul Mijlociu, da, din zona respectivă, atunci ai putea face caz că s-ar putea termina și războiul din Ucraina și Rusia, din zona respectivă, deoarece rușii cumva vor lua și ei ceva înapoi. Bă, ne luăm banii înapoi cumva, ce am dat până acum pe război, e ok, îl putem încheia. Dar acum, cum să încheie Putin? Adică tu dacă ai fi Putin l-ai încheiat după ce ai pierdut atât de mulți bani, trebuie să-ți iei cumva înapoi. Și cine știe, poate a fost un deal acolo la mijloc, cumva, între Putin și ăsta, Donald Trump, și asta e doar o teorie, luați-o ca o teorie, cumva ca și ea să ia ceva înapoi și în final să încheie războiul respectiv. Pentru cine e rău? Pentru ucraineni în momentul de față, deoarece ați văzut că toată privirea din Statele Unite se duce din nou către Orientul Mijlociu, se duce către Iran, se duce către zona respectivă, nu se mai duce către Ucraina. Din nou bine pentru ruși, nu? Deci Rusia este principalul câștigător din acest război, mult ceea ce China nu, nici în cazul Rusiei. Pe locul 2 este Israelul care de multă vreme are ceva cu Iran și încearcă să-i distrugă regional din zona respectivă, ca ei să fie cei mai mari, să facă ce vor acolo, să ia Gaza, să facă ce vor în regiunea respectivă. Cumva Iranul îi deranjează. Turcia nu atât de mult, dar Iranul îi deranjează mai mult. Da? Din nou, câștigătorul este, desigur, Israelul, pe locul 2. Pe locul 3, Statele Unite, câștigător, deoarece mai vând și ceva arme, mai fac și ei ceva arme, desigur și companiile din spate, BlackRock, Palantir și toate cele mai fac și ei ceva bani, e bine. Pierzătorii, desigur, știm foarte bine, sunt iranienii, cel puțin momentan, cu toate că ai putea să te gândești că și ei ar putea să vândă ceva petrol, da? Deci întotdeauna când vă gândiți la un conflict, gândiți-vă la cine ia roadele după conflictul respectiv. E clar Rusia în momentul de față. Vedem cum se desfășoară mai departe. Dacă Rusia se va implica într-un fel sau altul să ajute Iranul, momentan probabil o să-i ajute cu arme, ceea ce din nou mai mulți bani pentru ruși. Și vedem dacă după ce se termină conflictul ăsta, cumva vom vedea și terminarea celuilalt conflict pe care îl vedem momentan între Rusia și Ucraina. La voi ce părere aveți? Cine crezi că este câștigătorul? Lăsați în comentarii. Piețele financiare au corectat, după cum ziceam pe ultimul live, Bitcoin probabil va testa spre 100.000 ceea ce a făcut, Ethereum s-a dus și el undeva spre 2200, era un pic sub 2200 mai târziu. Eu zic că dacă se va așeza conflictul ăsta și vom ajunge la un deal în perioada viitoare, este foarte probabil ca din nou piețele să urce similar cu ce a făcut Trump cu tarifele, similar când s-a certat cu Elon și alte cazuri în care Donald Trump cumva vine, nenorocește anumite chestii și apoi el le pune înapoi și zice pe Twitter, ok, cumpărați de data asta deoarece piețele vor crește. Probabil la fel. Apropo, acest conflict, da, pe care l-am văzut acum și implicarea Statelor Unite a fost făcută sâmbătă. De ce? V-ați întrebat? Piețele financiare nu sunt deschise. Vom deschide futures-ul un pic mai târziu, deoarece este duminică, se deschide duminică seară și vom vedea deschiderea piețelor mâine, de-abia la ora 4:30 ora României. Adică e ceva timp distanță până din momentul în care Statele Unite cât de
decât se implică, că ei au zis că nu se implică, au doar probleme cu facilitățile nucleare, da? Și nu vor mai mult de atât, dacă Iranul stă liniștit, e în regulă, semneze deal-ul și apoi mai departe, pace, zice Donald Trump, după ce a atacat Iranul vrea pace. Cum e asta? Adică îl omor pe unul și pe urmă vrei pace? Un pic mai complicat, dar vedem. Eu v-am zis, Iranul nu are niciun fel de șanse cu Statele Unite. Uitați-vă câte facilități nucleare are Statele Unite și câte focoase nucleare, peste 5.000 are Statele Unite în momentul de față de 0 în momentul ăsta care are Iranul. Deci n-au niciun fel de șansă, n-au niciun fel de șansă la avioane care au undeva peste 13.000 Statele Unite și ăștia au, nu știu, vreo 2-3.000, n-au șanse, ok? N-au niciun fel de șanse nici la bombe, nici la avioane, nici la orice vrei tu ca să tu te poți lupta, da? Să poată lupta Iranul cu Statele Unite. N-au șanse, din nou mi se pare ciudat, da? Cum a plecat acest conflict, cum s-a reaprins cu Israelul care a atacat și împreună cu Statele Unite au gândit planul respectiv, fix în momentul în care nu mergeau lucrurile pe pacea respectivă cu Rusia și Ucraina. E interesant de analizat și voi vedeți care sunt câștigătorii și desigur spuneți-vă opinia voastră în comentarii. Da, piețele financiare reacționează, probabil petrolul va merge mai sus, vedem dacă urcă peste un 75-80 la deschidere mâine, vedem ce se întâmplă, vedem și piețele financiare, dar eu zic că din nou este o oportunitate, da? Din nou este o oportunitate. Hai să ne uităm un pic să vedem ce se mai întâmplă pe Twitter, ne uităm un pic și să vedem ce zice Donald Trump aici, imediat 2 secunde. Da, hai să vedem ce zice Donald Trump și ce a zis el aici, imediat. A short time ago, the U.S. military carried out massive precision strikes on the 3 key nuclear facilities in the Iranian regime, Fordow, Natanz, and Esfahan. Everybody heard those names for years as they built this horribly destructive enterprise. Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's #1 state sponsor of terror. Tonight I can report to the world that the strikes were a spectacular military success. Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated. Iran, the bully of the Middle East, must now make peace. If they do not, future attacks will be far greater and a lot easier. For 40 years, Iran has been saying death to America, death to Israel. They have been killing our people, blowing off their arms, blowing off their legs with roadside bombs. That was their specialty. We lost over 1,000 people, and hundreds of thousands throughout the Middle East and around the world have died as a direct result of their hate. In particular, so many were killed by their general, Qasem Soleimani. I decided a long time ago that I would not let this happen. It will not continue. I want to thank and congratulate Prime Minister Bibi Netanyahu. We worked as a team like perhaps no team has ever worked before. Ok, asta e partea discursului lui Trump de aici, pe care am auzit-o mai devreme. Deci e destul de clar, felicită și pe Bibi, zice că a mai făcut chestii de genul ăsta și în trecut când l-a omorât pe generalul ăla, ați văzut, Soleimani din 2020, v-am zis mai devreme. Cumva spune ce s-a întâmplat, da? Deci Donald Trump de la un președinte al păcii devine un președinte al războiului, da? Cumva eu cred că el a învățat foarte mult din mandatul trecut în care el a pierdut din punctul meu de vedere alegerile din 2020 și asta e o cauză, faptul că n-a făcut niciun război în mandatul lui. Deci în mandatul lui niciun fel de război, niciun fel de mișcare geopolitică, niciun fel de a arăta cât de puternică este Statele Unite, nimic. Iar cei care erau pe partea de armament nu l-au mai susținut, cei din interior, din Deep State nu l-au mai susținut și cel mai probabil de asta a pierdut alegerile din 2020 sau măcar e o cauză destul de importantă. Acum, mergând în a doua parte, nici nu mai vrea să arate nimic, adică el nu mai poate să ia un mandat, da? Ăsta e ultimul lui mandat. Nu-i pasă ce mai crede lumea de el și acum pare că vrea și cumva a învățat din mandatul precedent și vrea să facă lucrurile ca la carte, să arate cât de puternică este Statele Unite, chiar dacă a zis invers. Acum vedem dacă continuă acest conflict mai departe, vedem ce mai face și Donald Trump, vrem cu toții pace, vrem să nu mai moare oameni și sigur vrem și piețele financiare să mai respire un pic. Hai să ne uităm aici mai departe.
Dacă mergem mai departe aici, putem să ne uităm tot speech, hai să ne uităm mai departe. Putem să vedem că strâmtoarea Hormuz a urcat undeva, era 50 ceva la sută, erau mai devreme. Dacă mergem pe Polymarket, putem să vedem 47%, cumva au picat, era chiar 55 mai devreme, putem să vedem 55%, cumva au mai scăzut. Anunțase ceva Iranul că zică, domnule, da, vrem să închidem strâmtoarea Hormuz. E foarte greu de închis, poți să ataci anumite nave care trec pe acolo, poți să închizi partea ta, dar până la urmă a venit Statele Unite cu acele submarine și o să fie greu de soluționat ceva în partea asta. Bun, ce mai avem aici de văzut? Bun, either peace or there will be tragedy for Iran. Deci dacă nu e pace, Donald Trump va mai ataca în continuare. Ce șanse are Iranul? Nu are niciun fel de șansă din punctul meu de vedere. Da? Bun, mergem mai departe. Hai să vedem aici. Uite, Russian Foreign Minister, risk of conflict in the Middle East has increased significantly. Deci conflictul în Orientul Mijlociu a crescut semnificativ. Da, știm, dar vă place. Știm foarte bine că vă place asta. Any retaliation by Iran against the United States of America will be made with force. Dacă ăia cumva retaliază și fac și ei ceva, îți dai seama că Statele Unite îi va călca în picioare. Da? Putem să vedem aici bombele pe care le-au tras. Da? S-au dus GBU-57 care pot intra prin pământ, că vă explicam data trecută că facilitățile nucleare ale Iranului sunt mult sub pământ, la mulți metri sub pământ, dacă nu kilometri, și Iranul și Israelul n-are facilitățile necesare ca să poată să distrugă acele lucruri pe care le are, acele facilități nucleare pe care le are Iranul, și Statele Unite pare că are. Și putem să vedem aici cum s-a întâmplat, da? Cum a venit, bam, și l-a distrus. Bun, mai putem să vedem aici importanța strâmtorii Hormuz, dar v-am mai explicat-o și Hormuz și v-am mai explicat-o data trecută. Uitați-vă la celălalt video, undeva la o treime dintr-o petrolul planetar trece pe aici. De asta e foarte important, prețul petrolului o să urce grav, cum a urcat și în trecut, dacă țineți minte, când s-au atacat navele în strâmtoarea Hormuz undeva 2018-2019, în aceeași situație, cumva se repetă istoria, da? Bun, astea sunt avioanele pe care le-a folosit Statele Unite, le putem vedea aici, da? Cum pleacă, negre, frumoase, dar frumoase numai la vedere, că desigur numai distrugere fac cu bombele respective, da? Bun, mergem mai jos. Dacă mai e ceva interesant aici, nu, hai să vedem dacă mai e aici. Bun, putem să vedem imagini din satelit aici, cu ce a atacat Statele Unite. Concentrați-vă pe zonele astea de aici. Nu e prea mult, n-au atacat cu toată forța pe care ar fi avut-o, dar pare că și-au atins cât de cât targetul. Acum vedem, cei din Iran zic că în continuare încă pot face bomba nucleare și arme nucleare. Pare că nu s-a terminat conflictul cu aceste bombe pe care le vedeți aici, pe care le-a dat Statele Unite. Încă o dată avioanele le putem vedea aici, au parcurs, 23 de ore, îți dați seama că se știa că va ataca, ele au ieșit fără niciun fel de problemă din spațiul aerian din Iran, deci nu e să zici că ăștia nu știau că vin aceste atacuri. Încă o dată putem să vedem imagini din satelit aici și vedem ce a zis, am văzut mai devreme ce a zis din nou avioanele, vedem cum arată aici. Bun. Ia să vedem ce a zis în trecut. Ia. Chasing monsters and phantoms overseas. In addition, there must also be a complete commitment to dismantling the entire globalist neocon establishment that is perpetually dragging us into endless wars, pretending to fight for freedom and democracy abroad. We should have never gone into the Middle East. Under my leadership, we will turn the page forever on those foolish, stupid days of never-ending wars. We're rebuilding our military stronger than ever before, and we are not going to deplete it again on stupid sense. Ok, aici era Donald Trump care ne zicea că el nu va mai face război și nu va intra în Orientul Mijlociu. Încă o chestie și încheiem cu asta, lăsați-vă comentariile, foarte important, ce credeți voi despre acest conflict. Piețele ați văzut deja în corecție, vedem ce se întâmplă săptămâna viitoare.
Dar lăsați-vă ideile voastre despre acest conflict. Iranul, de ce nu-l atacă nimeni terestru? E foarte complicat să ataci Iranul terestru, ceea ce nu cred că va face nici Statele Unite și nici nu o să facă și nici nu o să facă Israelul, deoarece este o țară foarte mare, se întinde foarte mult teritoriu și e foarte greu de ocupat, deoarece ai deșert într-o parte, ai mulți într-o parte, foarte greu de ocupat Iranul și asta nu se întâmplă niciodată, ok? Bun. Vă arăt un pic prețul Bitcoin și la ce cred că putem vedea aici la Bitcoin. Dacă ne uităm, cred că putem vedea dacă cumva continuă acest conflict, asta era ideea. Posibil să vedem un 98-96 aici pentru BTC, cu toate că este la suport momentan în regiunea asta, un suport foarte important aici pentru Bitcoin. Dacă îl ține și reia aici 103.000, este foarte, foarte bine pentru BTC, dar desigur va depinde ce va face Trump mai departe, iar ETH din nou este la un moment critic, dacă pierde nivelul de 2231 aici la nivel de daily, următorul nivel este undeva la 1980-2069. Din punctul meu de vedere nu suntem departe din nou de un bounce aici și este din nou oportunitate de cumpărare. Cam atât. Nu uitați butonul de like, apăsați butonul de like că l-aveți mai jos, toate linkurile aveți în descriere, aveți NordVPN reducere foarte mare, aveți exchange-uri în descriere foarte multe și multe deal-uri le puteți lăsa acolo. Dacă sunteți privitor nou, apăsați butonul de like, spuneți-mi opinia voastră despre conflict și noi ne auzim în următorul. Stay safe, much love.